tuturor și bine v-am regăsit la al treia bike vlog. Astăzi facem al treia bike vlog pentru că am văzut că s-au strâns foarte multe like-uri la ultimele două bike vlog-uri, s-au strâns 20 la ambele și am văzut că apreciați mult și vă doriți să facem bike vlog-uri. Și acum vom face un bike vlog. Să scuzați vântul de pe ecran pentru că acum chiar bate vântul. Chiar bate vântul, să se audă vântul. Și claxonul se aude pentru că e drumul. O porțiune de drum ai proastă, până îi dăm pe cea bună. Da, se auzeau numai urete și țipete. Bun, deci nu uitați să apăsați pe butonul de like, să strângem peste 15 like-uri, de subscribe, follow la Robert Balcon pe Instagram și pe TikTok. Am același nume și pe Instagram și pe TikTok. Era să nu mai apară bike-vlog-ul pentru că era anunțată ploaie, dar mă ocolește zona asta și nu mai plouă. Și am zis că dacă nu plouă, trebuie să fac bike-vlog-ul pentru că oricând poate să începe ceapa, adică poate la noapte. Revenim mai în față. Deci revenim. Bună. O am pe aici și acum o am pe aici. Am văzut că vă plac bike vlog-urile. Deocamdată o să știți, Robert, dar ce sunt astea. Deocamdată fac așa, o să fac și cu sărituri și să mergem pe off-road. Urmează, doar să fiți pregătiți, că urmează oricând. Oricând pot să apară. Vreau să strângem peste 15 like-uri și dacă e ok, poate mâine postăm bike-vlog, dar mai sunt câteva zile de școală, posibil să nu postez și după începe vacanța și o să apară numai bike-vlog-uri. Pregătiți-vă! O să apară numai bike-vlog-uri. Nu știu ce s-a întâmplat. Toată lumea, salut! Revenim și o luăm pe area 4. Sau vedem dacă e deschis la off-road, pentru că erau niște utilaje și nu știu dacă aș putea să intru pe acolo. Dar poate încercăm. Bine, utilajele erau în capăt, în partea aia, dar poate încercăm. Dacă veți apăsa pe butonul de like, vom intra. Ne băgăm că mergeam pe contrasens. Putem să intru, putem.
putem și... Sau... Nu, pe area 7. O, pe area 7. Pe aici n-am mai fost. Și asta e area 7. Și după cred că o să ne întoarcem pe 8. Și pe acolo e o foto. Nu mergem până la final, că vedeți cum arată. Până la final. Și cred că ne întoarcem, vedem. Cred că o vom lua pe area 4 sau... Vedem. Deci acum mă prind deocamdată, dar pregătiți-vă, cred că următorul clip o să ies cu mountain bike-ul, da, și mergem pe off-road și facem și o săritură două. Ce bine să lăsa norul, pentru că e și puțin soare și e mai bine când e nor. Am întrerupt cumva de la clip, da, tot ce care te uiți aici nu uita să apeși pe butonul de like și de subscribe. Revenim la clip. Mergem în față. Încă o dată vă zic să scuzați vântul de pe ecran, dar chiar bate. În caz că nu credeți, chiar bate vântul. Adică vedeți și voi, chiar bate vântul. Și posibil să se audă puțin. Nu uitați să apăsați pe buton de like și de subscribe. Și pune capăt aici. Cam acesta a fost și al treia bike. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați pe buton de like și de subscribe. Pa, pa!